Tata Elene le gătește, noi cu tine, frate, le adunăm. Mama la cuptor ce de făină, pâine albă noi ca să mâncăm. Bună-i pâinea mami care o face, noi cu tine, frate, o împărțim. O bucată de pâinică albă, mamei noastre mult îi mulțumim. Mama coace pâine, pentru mine, frate, pentru tine. Mama coace pâine, pentru mine, frate, pentru tine.